Ce v-a determinat să începeți o activitate pe cont propriu? Știți, întotdeauna mi-am dorit să depășesc ceea ce fac în momentul respectiv. Întotdeauna m-a plictisit rutina și totdeauna am vrut ceva mai mult. Au fost și probleme, să zic, de ordin financiar? Este și asta o motivație. În momentul în care am plecat din finanțe, calculul mi l-am făcut foarte simplu. Am spus ce salariu câștig eu în momentul de față ca salariat. Și am spus, acest salariu pot să mi-l asigur în privat fără niciun fel de problemă. Și plus că am devenit independentă. Da. Am fost propriul meu stăpân. Familia sau prietenii v-au influențat în vreun fel, au avut vreun rol? Ați văzut la alții cum fac și v-ați apucat de la... Da, un rol foarte important l-a avut colegul meu de birou pe vremea aceea în finanțe, era juristul instituției. Pot să spun că datorită lui m-am apucat eu de contabilitate. M-a rugat să ajut o cunoștință de-a lui legat de calculul TVA-ului și ușor, ușor am început să îmi placă și să învăț și să spun asta vreau să fac. Deci înțeleg că dintre prieteni v-au influențat, nu neapărat familia. Da, familia nu, pentru că niciodată n-au lucrat în domeniul respectiv. Deci ei au alte domenii de activitate, nu au tangență cu partea. Dar cel puțin așa sentimental v-au încurajat. Bineînțeles că te încurajează să faci ce e bine pentru tine. Ce rol credeți că are motivația pentru un antreprenor, pentru a începe o afacere pe cont propriu? Ce motivație? Un rol foarte important este acela de a ști ceea ce vrei și unde vrei să ajungi. Adică în momentul în care începi un business, în momentul în care vrei să faci ceva, trebuie să-ți fixezi niște obiective și să știi clar că acolo vreau să ajung. Pentru că dacă nu faci lucrul ăsta, nu ai cum să te realizezi, nu ai cum să atingi acele obiective. Aveți un model de urmat? Am venit în contact cu oameni care aveau propriul lor business și mi-a plăcut modul lor de gândire, ceea ce făceau, cum lucrau și am zis, pot să fac și eu asta. Apropo de faptul că înainte ați lucrat în domeniul finanțelor publice la stat, nu? Da. Direcția dumneavoastră educațională și profesională, fără îndoială, se potrivește cu ceea ce faceți acum, da? Categoric. Deci categoric, în cei 6 ani cât am lucrat în instituția respectivă, am încercat să acumulez foarte multe cunoștințe în mai multe domenii. Am schimbat mai multe servicii în cadrul instituției, tocmai din dorința de a învăța și acumula cât mai multe cunoștințe. Studiile universitare creează baza pe care poți să construiești. Dacă nu există bază, nu ai cum să construiești. Pregătirea dumneavoastră profesională, acum vorbim strict de modul de administrare a afacerii. Legat de partea de administrare a afacerii, a business-ului, din punctul meu de vedere trebuie să fii un om ordonat. Dacă nu ești ordonat și în viața de zi cu zi, nu poți să faci un business. Trebuie să-ți faci un plan de afaceri, trebuie să-ți vezi lucrurile în viitor, nu numai în prezent, da? Trebuie să-ți faci un buget de venituri și cheltuieli, trebuie să vezi riscurile, dacă poți să ți le asumi sau nu poți să ți le asumi. Trebuie să fii ordonat, efectiv, în ceea ce faci. Am făcut cursuri de resurse umane, cursuri de expert în achiziții publice, cursuri de management de proiect, pentru că fondurile europene, nu din păcate, din fericire în momentul de față, sunt o sursă destul de profitabilă ca venituri pentru o companie de contabilitate, dar în același timp și implică și foarte multă responsabilitate. Tot la fel, din cauza legislației, din cauza modificărilor care apar, din cauza documentațiilor care trebuie depuse la o cerere de rambursare. Cum a luat naștere ideea dumneavoastră de afacere? Acum mai bine de 12 ani. De 12 ani am plecat din finanțe, undeva 15 ani în urmă. În momentul în care v-am spus, colegul meu de birou a venit la mine cu acele acte,
pentru că cunoștințele lui vreau să știe mai dinainte cam la ce să se aștepte de plată, la TVA-ul care l-ar avea de plată, așa. În momentul ăla a luat naștere. Ăla a fost momentul determinant, așa, ca plasare în timp. Determinant, da. Pentru că în momentul ăla eu nu știam foarte multe despre contabilitate. Aveam baza, dar nu lucrasem efectiv, că nu avusesem ocazia. Și atunci am văzut că îmi place, am văzut că este un domeniu care poate fi acoperit destul de ușor din punctul meu de vedere și am spus gata, este linia pe care vreau să merg. Cum v-ați dezvoltat afacerea? Cum v-ați pus ideile în practică? Prin foarte multă seriozitate, pentru că dacă nu ești serios, clientul vine și pleacă. Deci, un client când îți intră în birou se așteaptă la profesionalism, la seriozitate, se așteaptă să primească răspunsuri pentru tot felul de întrebări, pentru că, credeți-mă, nu vin să mă întrebe numai legat strict de partea de contabilitate. Mă trezesc cu întrebări din domeniul juridic, consultanță și atunci, pentru a acoperi și aceste nevoi, de exemplu, în momentul de față, eu am un contract de colaborare cu un jurist, da? Pentru a asigura și partea juridică, pentru că nu este un domeniu pe care eu îl stăpânesc, nu este domeniul meu de activitate. Am anumite idei, anumite generalități despre lucrul respectiv, dar nu pot face eu consultanța respectivă. Și în timp te adaptezi, pur și simplu te adaptezi la cerințele clienților. De fapt, clienții sunt cei care îți impun mersul lucrurilor și modul de dezvoltare. V-am spus că am clienți, la mine clienții mei nu s-a întâmplat să am clienți care să renunțe din cauza că au fost nemulțumiți de serviciile avute. Am clienți care merg cu mine și sunt cu mine din momentul în care am înființat firma și am și în ziua de astăzi. Ce obstacole ați întâmpinat în planurile dumneavoastră? Cele mai mari au fost legate de partea legislativă, pentru că tot timpul schimbându-se de la o zi la alta prevederile legale, așa creează cele mai multe probleme. Pentru că obstacole legate de dezvoltare și asta nu am avut. Care sunt principale competențe personale care au fost necesare în dezvoltarea și în afacerea pe care o faci? Business-ul pe care îl fac eu, ca să poți să-l faci, trebuie să fii autorizat, în primul rând. Și ca să-ți obții aceste autorizații, ai niște examene, niște pași de urmat. Da? Nu a fost ușor. A durat autorizarea asta undeva la vreo 5 ani de zile. Dumneavoastră ca ființă, ca om, cum trebuie să fii? Știți ce se întâmplă? Sunt unele calități native și care ar trebui să le aibă probabil toți oamenii. În primul rând trebuie să fii foarte bine organizat, da? Să-ți stabilești un obiectiv și să știi ceea ce vrei tu de la viață și ceea ce vrei să faci. Adică vreau să fiu propriul meu stăpân sau vreau să fiu un angajat care lună de lună așteaptă un salariu la sfârșitul lunii și să mă mulțumesc cu acest nivel de trai. Da? Deci, nu în ultimul rând, seriozitatea. Dacă ești serios, faci treaba. Ce competențe generale credeți că trebuie să aibă totuși o persoană care administrează afacerii? Totdeauna am raportat lucrurile astea legate de mine, de persoana mea. Cât de importantă credeți că este abilitatea de asumare a riscurilor într-o afacere? Este foarte importantă. Adică? Pentru că trebuie să vezi în momentul în care te apuci de un business, trebuie să evaluezi și riscurile pe care ți le asumi și să înțelegi dacă ești capabil să le asumi sau nu. Adică îți pui problema, bun, dacă apare riscul acesta, pot să merg mai departe, pot să trec, pot să rezolv, ce soluție am? Dacă nu iei în calcul riscurile, nu e ok. Trecem deja la problema de evitare sau de prevenire a riscurilor, nu? Corect, bineînțeles că poți să minimalizezi acel risc, adică efectele riscului respectiv să le reduci spre zero. Totul trebuie să fie planificat. Dacă nu ai planificare și viziune în viitor să vezi unde vrei să ajungi și ce vrei să faci, nu ai cum să eviți toate riscurile, pentru că nu poți să prevezi chiar absolut totul. Dar cel puțin în momentul în care apare acel risc, să
să știi cum să-l gestionezi și să minimalizezi efectele negative. Au fost situații în care am putut preveni aceste riscuri, adică ceva de genul, nu știu, legat de partea informatică a business-ului, da? M-am gândit în felul următor. Bun, am o singură imprimantă în momentul de față. De exemplu. De exemplu, da. Imprimanta asta se strică. Ce fac? Deci, ca atare, am venit și am luat a doua imprimantă ca rezervă pentru prima, pentru a întâmpina acel risc. Că știți cum se întâmplă. Când ai mai mare nevoie, atunci se întâmplă ceva. Știți? Și o altă parte neplăcută, așa să spun, tot la începuturile business-ului, legat de sistemul informatic, de program, nu aveam un hard extern pe care să fac salvarea bazelor de date. Și m-am trezit la un moment dat că au apărut probleme cu sistemul informatic, cu calculatorul, și să fiu foarte stresată că era posibil să pierd bazele de date. Deci acolo a fost chiar un risc. Din fericire, cei care se pricep și se ocupă de partea asta de mentenanță au reușit să-mi salveze bazele de date fără niciun fel de probleme. Din momentul acela, să știți că m-am dus și am cumpărat un hard extern ca să am backup-uri făcute la baza de date și să nu am niciun fel de problemă. Deci în momentul de față am ajuns în situația în care am un server pe care țin bazele de date. Legat de serverul ăsta este un hard disk extern unde se fac salvări zilnice ale bazelor de date. În momentul de față pot să mă loghez de oriunde aș fi în lumea aceasta. Important este să am conexiune la net, să mă loghez la baza de date și să pot accesa și să știu tot timpul ce se întâmplă în momentul respectiv. Vă rugăm să ne precizați în cadrul firmei dumneavoastră care este persoana responsabilă pentru luarea deciziilor și cum se desfășoară acest proces la dumneavoastră în firmă. Păi, în primul rând, este managerul societății, adică eu, da? Deciziile importante eu le iau, dar și salariații în funcție de responsabilitățile care le au. Pentru că nu pot să iau o decizie importantă ei, dar în același timp nu trebuie să vorbească non-stop cu mine legat de partea de decizii strict pe ceea ce fac. Și în al treilea rând mai sunt și colaboratori, în sensul că activitatea care o desfășor presupune și specialiști din alte domenii și atunci, în ceea ce îi privește, dumnealor sunt cei care iau deciziile în sensul acesta. Bun, având în vedere că procesul luarea deciziilor este unul foarte important într-o firmă, fără îndoială că astfel trecem la a doua întrebare legată de creativitate. Preluarea unor decizii corecte este legată și de modul în care luăm de creativitate. Care credeți că este rolul creativității în gestionarea afacerii dumneavoastră și cum devenim mai creativi? Cum ne rezolvăm problemele prin creativitate? Creativitatea este destul de importantă într-o companie și bănesc că nu numai în compania mea. Sunt situații în care trebuie să gândești rapid și să fii destul de creativ ca să poți să-ți duci obiectivul la bun sfârșit. În primul rând trebuie să studiezi foarte mult, pentru că legislația este una care se schimbă destul de des în ceea ce ne privește. Dar ne descurcăm și este în ceea ce vă privește apar mereu situații noi și atunci trebuie să... Automat, da, și întotdeauna trebuie să fii la curent, trebuie să găsești soluția care cea mai bună. Soluții noi care înseamnă exact. Creativitate. Și cum putem deveni mai creativi? Studiind, că altfel nu avem cum și bineînțeles deschiși la nou și nu știu, colaborând și cu alți specialiști, pentru că nu putem să le știm singuri pe toate. Cum vă stabiliți obiectivele? Cum vi le planificați? Cele de lungă durată, cele de scurtă durată, sunt diferite și moduri de planificare. Și să le puteți da și un exemplu, două despre chestiuni concrete apropo de planificarea și stabilirea obiectivelor. Bine, aici obiectivele sunt un pic legate de
termenele de depunere a anumitor situații financiare către organele statului, pentru că domeniul de activitate în care activez eu este legat de anumite termene de depunere, anumitor declarații, anumitor situații, unele lunare, altele trimestriale, altele anuale și deci ca atare obiectivele sunt strict legate și de aceste situații. În primul rând trebuie să fii foarte bine organizat, pentru că altfel nu ai putea să ieși la timp cu lucrările. Degeaba îmi planific eu lucrurile, să spun, până pe data de 24, eu îmi termin declarațiile care le-am de depus în luna respectivă, da? Asta este ceea ce doresc eu și obiectivul care mi l-am stabilit eu. Și care se cere. Exact, dar eu ca să ating acest obiectiv, da, depind și de clienți. Pentru că dacă acel client mie nu mi-aduce documentele, eu cum aș putea să ating obiectivul? Cum sunteți sigură că ați comunicat corect și cu clienții, dar și cu angajații? Să știți că comunicarea are un rol foarte important. Clienții cu care vin în contact au diverse pregătiri. Unii înțeleg anumiți termeni, alții nu înțeleg termeni. Și am avut situații în care să explic, să vă dau un exemplu concret, legat de TVA. Deci nu înțelegeau cum este cu TVA-ul de recuperat, TVA-ul de plată, adică cum. Și încercând să-i spui TVA exigibil, TVA colectat, adică termeni efectivi de specialitate, da, se uitau la tine foarte ciudat, pentru că nu înțelegeau termenii. Și ca atare, văzând expresia feței, am înțeles, nu înțelege termenul și ca atare trebuie să abordez altfel discuția. Se explică altfel. Exact. Dar cu angajații? Și cu angajații. Vedeți, de-a lungul timpului am avut tot felul de surprize și din multe din ele înveți și încerci să te canalizezi și să schimbi lucrurile astfel încât să fie ceea ce trebuie. În momentul în care îți vine un posibil angajat la un interviu și ți prezintă un CV în care spune că are studii economice, că, este expert contabil, printre altele, că a lucrat și a făcut diverse lucruri, deci din CV-ul ăla tu tragi o concluzie că ai în fața ta un om pregătit, da? Cu care poți să stai de vorbă și să ai același limbaj, să folosești același limbaj. Să știți că am avut surprize în care să aibă acele pregătiri și așa, dar... Să nu ai cu cine să comunici, nu? Să nu înțeleagă ce spui. Exact. Știți? Deci să se uite la tine și ca atare mi-am luat măsuri de precauție și totdeauna spun, da, are pregătirea asta, dar asta nu înseamnă că și știe la nivelul acesta. Am întâlnit și situații și angajați în care nu aveau pregătirea respectivă, adică nu aveau o facultate, da? Aveau, un liceu economic și pe lângă acel liceu economic niște cursuri de contabilitate făcut. Dar acei oameni să știe mult mai mult decât unul cu pregătire. Deci contează foarte mult omul. Ce înseamnă negocierea pentru dumneavoastră? Legat de negocierea cu clienți, timp așa am mers pe anumite reguli, să spunem, și am stabilit anumite reguli. În sensul că, vedeți, un client nou care în momentul ăla își deschide un business, da? Vine cu actele la tine, nu știi la ce să te aștepți ca volum de activitate. Pui anumite întrebări de ce ar vrea să facă, unde vrea să ajungă, dar nu știi. Și atunci, pentru a fi corect față de mine și față de clientul respectiv, stabilesc un anume tarif pentru primele luni de activitate, astfel încât să pot să-mi dau seama de volumul de activitate, știți? După care vine negocierea efectivă a serviciilor prestate. În situația în care clientul este vechi, are o activitate, un istoric în urmă, să spunem, da? Da. Acolo lucrurile stau altfel, sunt mai simplu de negociat, în sensul că ai niște documente la care te poți raporta, astfel încât să
să stabilești un tarif corect și pentru tine și pentru client. Ce părere aveți despre lucru în echipă? În acest context, după părerea dumneavoastră, ce este necesar, de ce e nevoie pentru a deveni un bun conducător și mai ales în contextul în care se lucrează în echipă? Să știți că lucrul în echipă este foarte, foarte important la un loc de muncă și în același timp conducătorul trebuie să fie cel care gestionează și să coordoneze echipa. Pentru că, vedeți, fiecare are un anume caracter. Nu toți angajații au același caracter sau au același tipar și ca atare trebuie să înțelegi lucrurile astea și să știi ce poate face și ce nu poate face. Dar în același timp trebuie să-ți organizezi foarte bine activitatea, astfel încât să nu dai naștere la interpretări și a spune ceva de genul da, nu, eu trebuia să fac celălalt, știți? Deci sarcinile trebuie trasate foarte bine, astfel încât să nu apară probleme de genul acesta, știți? Lucrul ăsta eu l-am avut în vedere de la bun început și pentru fiecare salariat în parte s-au stabilit anumiți clienți de care răspundea și astfel încât să nu poată să vină să spună da, n-am făcut eu că am crezut că trebuia să fac celălalt. Am înțeles, știți? Lucru în echipă, din punctul dumneavoastră de vedere, înseamnă în primul rând stabilirea clară a atribuțiunilor de serviciu, nu? Dar și de delegare de competențe. Și despre asta au practicat, probabil. Bineînțeles, pentru că fiecare angajat la clientul de care răspunde are anumite competențe și anumite răspunderi, ca să spun. Și părți de decizii pe care le poate lua, un nivel decizional, știți, legat de clientul respectiv. Cum supravegheați activitățile zilnice pe termen lung și cum folosiți supravegherea pentru a evita riscurile? Știți ce se întâmplă? Activitatea care o desfășurăm noi, nu că se supraveghează pe termen lung, dar ea trebuie supravegheată pe termen scurt tot timpul. Pentru că, având de-a face cu acele raportări care trebuie depuse lunar sau trimestrial, automat că trebuie să știi absolut tot ce se întâmplă cu clientul respectiv. În privința asta, eu cunoscând activitatea fiecăruia și știind nivelul fiecăruia în parte, este foarte ușor să supraveghez. În momentul în care intru și mă uit pe o balanță, da? Știu la ce trebuie să mă aștept la clientul respectiv, să văd în balanța respectivă. Ori eu dacă nu văd lucrurile acelea și văd altceva, automat că realizez că este undeva o problemă. Caut și o descoper. Nu stau să verific, nu știu, să stau cu asta angajatului și să văd cum introduce fiecare document în parte. Sunt chei de control. Singura planificare care o pot face eu pe termen lung este ceva de genul nu știu, în viitor intenționez să măresc portofoliul de clienți, să ajung la un anume venit ca să fac nu știu ce investiție, știți. Deci asta este legat de numărul de clienți, de activitate. De dezvoltare pe termen mai lung. Sau pot să spun, nu știu, de luna viitoare sau în perioada următoare intenționez să fac și expertize judiciare. Ce ați învățat din experiența profesională? Ce lecție ați luat din ceea ce ați făcut pe care să le folosiți în viitor? În primul rând trebuie să fii extrem de serios. Seriozitatea este unul din lucrurile care de bază. În al doilea rând trebuie să te pregătești și să poți răspunde continuu la provocările care apar. Și știți că legislația e una dintre domeniile sensibile, domeniul sensibil, pentru că schimbându-se permanent, automat trebuie să fii tot timpul la curent cu tot ceea ce se întâmplă. Deci, serios, dacă ești serios, poți să faci treaba. În orice domeniu de activitate. În orice domeniu, nu? Și viața de zi cu zi, da, se spune, nu? Dacă ești un om serios, te bagă lumea în seamă. Dacă nu ești serios, te evită. Bine, având în vedere și specificul activității dumneavoastră, întrebarea legată de învățarea din experiență. Întotdeauna, deci tot ce în spate vă ajută să... Automat că ai un bagaj de cunoștințe, un cumul de informații pentru care
situații în care poți să spui, domne, aici am procedat corect, deci procedez așa și pe viitor, sau nu am procedat corect și ca atare nu vom mai proceda așa. Să mă îndrept, da. Cum vă manageriați timpul? Cum vă organizați activitățile zilnice, săptămânale? Ce sfaturi ați da pentru o organizare judicioasă a timpului? Vedeți, domeniul în care desfășor eu activitatea este unul foarte bine contorizat, să spunem, din punct de vedere al timpului. Pentru că, așa cum v-am mai spus, având acele raportări cu termene, automat că toată activitatea este legată de aceste termene. Aceste termene vă forțează să fiți foarte disciplinată în gestionarea timpului. Corect, pentru că dacă nu ești disciplinat, nu faci față, nu ai cum să gestionezi lucrurile. Deci ăsta ar fi sfatul cel mai bun. Ca să gestionezi bine timpul, trebuie să fii foarte disciplinat. Da, și foarte ordonat și să spui pe hârtie etapele, nu știu, etapele producției, etapele serviciului, etapele... Depinde de domeniul de activitate în care lucrezi. Cum vă descurcați cu stresul? După părerea mea, timpul ne stresează, în primul rând. Sau ne apasă. Foarte multe. Multe ori am spus că mai am nevoie de o clonă a mea ca să pot termina tot ceea ce am determinat. Și au fost situații în care am fost foarte stresată și foarte... Chiar dați-ne un exemplu, două de situații în care ați fost stresat și cum ați administrat situația aia, cum ați scăpat de... Am dus-o la bun sfârșit într-un final, dar cu sacrificii. Sacrificii în sensul ca să pot să obțin rezultatele, da, să pot să închid cu bine, să spunem, situația lumii respective, a trebuit să sacrific timpul personal, știți? Adică în loc să stau la birou, nu știu... Cum stau cel normal 8 ore, nu? Exact, da. A trebuit să stau 12 ore sau 13 ore. Și asta nu neapărat din faptul că nu mi-am gestionat eu timpul, dar depinzând de alți oameni, de alți clienți care nu au înțeles că dacă nu ți-au adus actele în timpul care trebuie, tu trebuie să sacrifici timpul personal ca să poți să faci situațiile respective, ca atare automat am sacrificat timpul personal. Pentru că tot am vorbit despre stres, vreau să-mi puneți puțin despre rolul echilibrului între viața personală și munca de antreprenori și cum păstrați dumneavoastră acest echilibru. Să știți că este foarte important acest echilibru între viața personală și cea de antreprenor, zici. Exact, da, de antreprenoriat. La începutul activității alocam mai mult timp business-ului decât vieții personale. Să spunem că viața personală era undeva pe locul 2. Dar să știți că și în momentul de față sunt situații sau sunt momente în care viața personală trece pe locul 2. Am încercat și mă străduiesc totdeauna să fac echilibru, dar nu ai cum să-l realizezi, pentru că nu depinde numai de tine, depind și de alți factori externi și alte lucruri care sunt independent de voința ta. Sunt situații în care probabil viața personală sunt momente când nu mai contează deloc. Contează să duci la bun sfârșit munca pe care ai început-o, cu toate că până la urmă și munca face parte tot din viața personală. Având în vedere cele discutate până acum, spuneți-ne în câteva cuvinte ce avantaje vedeți și ce dezavantaje vedeți ca antreprenor. Vedeți noastră, ca antreprenor, în primul rând, cel puțin pentru mine, un avantaj a fost acela de independență. De a nu avea un program fix, o oră fixă la care să pleci de acasă. Am vrut să realizez lucruri mai mari și mai multe. Ca salariat nu aveam posibilitatea aceasta, pentru că eram limitată de un anume venit, care fie că îmi convenea, fie că nu convenea, acela era. Da? Și atunci, vrând mai mult și știind că pot mai mult, da, am spus, pot să fac lucrul ăsta. Și ca atare mi-am ales partea asta. Ca avantaj, da, îmi dă independență financiară, îmi dă independență, nu știu, și ca timp, dacă vreți să o luăm așa, pentru că dacă astăzi
nu știu, mă simt mai rău, să spunem, și... Sau n-am chef. Sau n-am chef, da. Astăzi să lucrez mai mult, pot să vin la birou la ora 11. Da? Pe când dacă depind de un sistem dintre ăsta de subordonare ca angajat, acolo trebuie să fiu la birou la ora 8, să spunem. Fie că îmi convine, fie că nu-mi convine. Știți? Am înțeles. Și ca dezavantaje? Ca dezavantaj, în primul rând ai anumite riscuri care ți le asumi și trebuie să fii conștient de lucrurile astea, da? Ai anumite responsabilități mult care mai mari. ți le asumi corect, da, și la un alt nivel. Că acolo când ești angajat, ai o fișă a postului, ți-ai făcut aia, pe când aici responsabilitatea este nu numai pentru tine ca persoană, dar și pentru client și pentru angajați mult mai mare. Exact, acolo știți cum este, ca angajat, dacă am lucrarea asta de făcut astăzi și nu sunt eu în parametrii normali, o termin și mâine ca angajat, dar ca partea asta la altă, ca antreprenor, nu-ți permiți luxul acesta, trebuie să termin în ziua respectivă. Nu ai cum să amâni anumite lucruri. Un alt dezavantaj este acela legat de timp și viața personală, cum discutam mai devreme, pentru că în momentul în care ești antreprenor, automat aloci, vrând nevrând, aloci mult mai mult timp activității business-ului decât vieții personale. Ca salariat ai un program de 8 ore, să spunem, știi că la ora, 4 sau 5 ți s-a terminat programul, te duci acasă, nu ai alte griji. Nu ai grija aceea că trebuie să asiguri salariile angajaților, trebuie să asiguri servicii de calitate clienților, pentru că dacă eu nu sunt responsabil față de acei clienți, eu îi pierd, da? Risc să-i pierd și atunci credibilitatea mea scade și nu-mi permit acest lux. Avantaje și dezavantaje. Dacă ar fi să dați niște sfaturi la unii care ar începe acum să își deschidă o afacere, să dorească să le devină antreprenori, ce le-ați spune? Eu pot să vă spun din experiența mea, în ceea ce mă privește pe mine. Normal. Deci în momentul în care vrei să-ți deschizi un business, trebuie să-ți analizezi foarte bine oportunitățile și riscurile pe care ți le asumi. Să știi foarte clar unde vrei să ajungi, ce vrei să faci și pe ce anume te bazezi când pleci la business-ul respectiv. Pentru că, vedeți dumneavoastră, nu poți să vii să spui vreau să fac nu știu, producție de mase plastice și eu să nu știu absolut nimic despre activitatea respectivă. Deci trebuie să cunosc cât uși de cât business-ul care vreau să-l fac.